Se leagă în odaia alunecând, parcă ar avea picioare odaia. Desigur, are, nu le zărești, dar să se miște cum ar putea altfel. Odăile au picioare, cel poartă ușurel. Se leagă în odaia alunecând, spre râpi de oglinzi ce curg. Râpi de oglinzi, cu line râuri care merg și ele, nu erau să meargă fără de picioare. Râpi de oglinzi ce curg, râpi de oglinzi, cu line râuri unde poți să prinzi argint, din care ies păuni, cu ochii de șerpi, de floare, de femei, cu ochii de pajiști, roze albastre, surzând ca mare. Trece acum notând în mare chiar, și în viață nu știam cum. Nu știi să noți, poți și prin geam. Surâsuri, șoapte, alge legănate, și trupul printre ele încet străbate. Dar mi-am lăsat picioarele în război. Picioarele? Dar altele ai. Noi, încearcă! Razei curg tăcut mănunchi, pe fruntea sudată, pe genunchi, și din genunchi e strandafiri, cresc foi, și înfloresc genunchii amândoi, și râpile de argint se înflăcărează. Vezi, nu credeai, în noată nu înțelegi, râpi, fluvii, șoapte, picioarele sunt întregi, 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 da, sunt întregi. Dar, Doamne, vin acum către ele puști, rânduri, rânduri. Cu picioare grele vin puștile spre el, fugi, stai. Voci ce se înfruntă, blânde, mânioase, în noți lin printre puști. Nu scoate o vorbă, ești mântuit. Prin râpi de argint în noți, o fericire, picioarele sunt întregi, întregi, întregi. Și în urmă, undele melodioase.